Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Gemeni pentru luna august. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Gemeni, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un geamăn. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna august, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua întâlmăcirea metafizică, dar până atunci, cei din zodia Gemeni doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna august, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Începem cu energia curentă generală pentru zodia Gemeni. Avem 8-ul de monede, un geamăn care își vede de treaba sa, se concentrează pe ceea ce are de făcut. Mai vedem alte persoane care doresc să facă cursuri de specializare, ne cade aici ucenicul. O situație care rămâne într-un stadiu de început, la care mai aveți de lucrat. Vedem persoane care se ocupă de școală, învață ceva, geamănul. Nu la toată lumea va fi aceeași situație, bineînțeles, și putem traduce această carte și în relații amoroase. Este o relație în care mai este mult de învățat aici. 8-ul de monede este un geamăn hotărât să evolueze, dar are, așa cum vă spuneam, mult de învățat, de practicat. Pentru ce situație este valabil? În dragoste vom începe cu primul răspuns. Avem 3-ul de spade în poziție răsturnată. 3-ul de spade reprezintă o durere sufletească, o tristețe, poate o neîmplinire emoțională peste care trece geamănul și învață lecția, se pare. Iată cum se vindecă ceva în inima voastră. Studiați aceste lucruri, încă sunt într-un stadiu incipient, dar cel puțin ați început să vă dați seama despre ce este vorba, ca pe viitor să nu mai faceți aceleași greșeli. Eu voi da aici mai multe scenarii astăzi, așa cum fac întotdeauna. Vom spune diverse povești. Bineînțeles că nu vei rezona cu toate poveștile, alege doar ceea ce se potrivește în situația ta. Fiecare își cunoaște viața, domeniul în care te interesează sau unde ai o problemă, acolo vei căuta răspunsul. În dragoste, cei care sunteți cu iubirea, se pare că reușiți să învățați o lecție care vă va face să vă simțiți mai bine și mai în siguranță pe viitor. Avem asul de bâte în poziția răsturnată. Este o chestiune care se dorește avansată foarte rapid, dar care nu o să avanseze foarte rapid. Dacă e vorba despre ceva pasional aici, vedem cum o să vă scadă puțin pasiunea, pentru că, iată, mai trebuie să treceți peste anumite tristeți emoționale ca să puteți să evoluați în această relație. Este o pauză în pasiune, dar vă prinde bine această pauză pentru că, așa cum vă spuneam, treceți de la stadiul de ucenic un pic mai sus, pentru că în viitor să nu mai fiți ucenic. Dacă este vorba de relații, la locul de muncă, de business, afaceri sau servicii, depinde de situația fiecăruia, vedem un geamăn care începe un proiect, dar acest proiect nu demarează foarte rapid pentru că există niște probleme, niște praguri care trebuie trecute încet încet și geamănul se va concentra pe această fază de început în afaceri pentru ca să poată să meargă la nivelul următor, dar nu vor merge lucrurile foarte, foarte rapid atunci când este vorba despre afaceri sau joburi, depinde de situație. Mai vedem pe cineva care dorește să învețe ceva, dar parcă nu are tragere de inimă. Ce se întâmplă cu voi, gemenii? Este ceva care vă place, care v-ați dorit foarte mult să faceți sau poate că doriți să inițiați niște activități după ce ați absolvit un curs de pregătire. Și aceste activități nu se arată că se mișcă prea repede. Geamănul se tot gândește, tot studiază problema. Cum să fac ca să pot să duc această situație
să se miște puțin mai repede. Hai să vedem despre ce e vorba. Ori în ce situație sunteți fiecare? Ce rămâne la spatele vostru? Ce nu vă mai interesează în luna august? Patrul de bâte. O chestiune aici mai mult de siguranță în care v-ați luptat să păstrați o anumită situație sub control. Fie că este vorba despre o relație amoroasă în care v-ați dorit să fiți împreună cu cineva pe lungă durată. Se pare că lecțiile acestea de viață o să vă țină ușor pe loc. Dacă este vorba despre o altă situație, stabilitatea și această risipă de energie. Știți că uneori ne concentrăm foarte mult ca să menținem o anumită situație sub control și ne pierdem energia. De ce? Pentru că nu se poate ține sub control și ne luptăm degeaba și orice am face, încet, încet începem să ne epuizăm aici. Deci situația pentru care v-ați luptat, care în legătură cu altă persoană, să puteți să controlați și să păstrați un echilibru și o siguranță în această situație, fie că este vorba de relație de muncă, relație de dragoste, de familie, de prietenie. Această situație este puțin sub control aici. Nu trebuie să vă mai obosiți atât de mult pentru ceilalți din jurul vostru. Se pare că trebuie să vă concentrați pe ceea ce aveți voi de făcut personal, pentru ca lucrurile să demareze în viața voastră, să vă ocupați mai puțin de bunăstarea celorlalte persoane. Asta este, asta văd, asta vă spun, gemenilor, da? Deci nu este nimic de judecat aici. Vă concentrați mai mult de bunăstarea voastră, pentru că viitorul vostru depinde de ceea ce faceți astăzi. Iar 8-ul de monede ne arată, așa cum îți așterni, așa vei dormi. Dacă îți așterni lucrurile și te concentrezi pe ceea ce fac alții și cum să le fie altora în viitor, vei pierde stabilitatea. Dacă te concentrezi pe ceea ce ai tu de făcut, probabil că vei fi tu ok. Iar ceilalți, bineînțeles că trebuie să se concentreze și ei pe ceea ce au de făcut. Deci în această perioadă, pentru gemeni, trebuie să vezi ce fierbe în oala ta și atât. Mai rămâne la spatele vostru casa și familia. Deci vă spun, această zbatere continuă pentru bunăstarea celorlalți va rămâne cu siguranță la spatele vostru. Vă ocupați de ceva nou, că voi altfel veți rămâne în urmă dacă nu vă ocupați de ceva nou pentru voi personal. Este această schimbare care apare, gemenii. Dacă este vorba despre o pasiune, aici, într-o familie în care s-a pierdut pasiunea, poate sunteți căsătoriți de 7000 de ani cu cineva, bineînțeles că, normal că nu o să vă despărțiți acum, dar trebuie ușor, ușor să încercați să lucrați aici împreună cu persoana cealaltă dacă este o relație de lungă durată, pentru că vedem o casă și familie în care pasiunea este răsturnată, în care orice s-ar face lucrurile aici parcă nu sunt așa cum trebuie. Care sunt problemele în casa și familia voastră? Le veți lăsa la spate. De ce? Că așa cum v-am spus, că nu doriți să vă pierdeți timpul de pomană, iar celelalte persoane trebuie să se mai străduiască și ei. Regina de cupe în poziție răsturnată, o femeie ușor nemulțumită emoțional, care lasă la spatele său această nemulțumire și învață lecția și probabil că duce lipsă de pasiune. Asta vă spun, în casa și familia ei sau în relația ei sau poate la munca ei. Poate este vorba despre un loc de muncă unde sunteți sub același acoperiș cu alte persoane. Dacă este vorba de un alt loc de muncă, instituție de învățământ, știu eu, poate o altă instituție unde vă întâlniți cu alte persoane, o femeie aici ușor deranjată emoțional, o să o lași în spatele tău și îți vei vedea de treaba ta. Pentru că altfel îți va pune bețe în roate această femeie care nu este mulțumită indiferent ce-i face. Dacă tu ești această femeie și ți-a murit pasiunea și nu ești mulțumită de ceea ce se întâmplă în jurul tău, vezi de treaba ta pentru că ai o lecție de învățat aici. Ia învață-ți lecția. Păi ce să învăț eu? Că am făcut tot, spune femeia. Eu am făcut tot. Alții sunt de vină. Uite, în luna aceasta trebuie să te uiți aici ce fierbe în oala ta și să-ți aranjezi lucrurile, să fii sigură că nu scapă nimic din vedere. Pentru că altfel, uite, n-ai energie. De ce n-ai energie? Sau poate că o femeie din viața ta, nu trebuie neapărat să fii tu această femeie, o femeie din viața ta e deranjată emoțional și îți mănâncă energia. Și atunci te concentrezi pe lucrurile tale. Ca să poți să treci aici cu siguranță de această femeie care te va întoarce pe dos emoțional. Cine este această femeie? Sau poate ești chiar tu. Geamănul care își vede de treaba sa,
Pe ce se concentrează aici geamănul? 7 de spade. E bine, prin fața voastră se perindă foarte multe chestii și va trebui să închideți ochii. Pentru că altfel, cine știe, o să vă pierdeți iarăși energia. Vă spun, atenție mare, asta nu înseamnă că nu vedeți, dar prin fața voastră se va petrece aici o nedreptate sau cineva încearcă să fraierească pe altcineva și voi puteți să fraieriți pe altcineva dacă doriți, dar se pare că voi vă vedeți de treaba voastră, așa cum vă spuneam, iată ce frumos aici meșteriți voi ceva acolo și cineva trece prin fața voastră și obține un avantaj. E un avantaj, iată, un avantaj destul de bun pe care îl obține poate temporar. Despre ce e vorba? Dacă este vorba de iubire, este clar că se uită până alte părți iubirea asta. Cineva are dor de ducă, vrea să-și ia jucăriile și să plece. Dacă este vorba la locul de muncă, probabil că cineva va obține un avantaj aici, cu siguranță. Avem 5 de monede în poziție dreaptă. Cineva merge înainte și cineva rămâne în urmă. Dar pe voi vă văd mai mult că stați pe loc. Nu o să vă afecteze foarte mult, deși vedem niște cărți aici care sunt destul de semnificative și sugerează o pierdere. Este posibil ca voi, care sunteți în energia ucenicului, să trebuiască să învățați ceva din această pierdere. Da? Deci cu cât învățați mai repede, cu atât vă va fi mai bine în viitor. Pentru că avem aici 4 de bâte și 10 de monede care cad în spatele vostru. Deci o stabilitate pe care poate ați crezut că este acolo, că nu trebuie să vă preocupe nimica și că sunteți în siguranță totală. Iată că nu este în siguranță totală această chestiune. Oare ce anume te-ai culcat tu pe ureche în viața ta? Ia gândește-te. Nu trebuie să fie o tragedie, dragii mei. La fiecare va fi altceva, vă spun de acum. În ce domeniu al vieții tale te-ai lăsat așa pe gubaș și nu te-ai mai preocupat tu de anumite chestii? Cineva ți-o ia pe dinainte și vei vedea și te vei trezi și vei înțelege aici. Nu o să-ți pară foarte rău, dar vei rămâne, poate tu sau poate faci tu aceste lucruri unei alte persoane, cineva rămâne aici așa cu ochii în soare și se uită la ceilalți cum o iau pe dinainte. Dar oare de ce? Ce învață geamănul din această situație? Încă o dată vă spun, nu sunt acum tragedii sau ceva. Este o chestiune, poate să fie o chestiune minoră, în care o să-l vezi pe altul că face ceva și zici, bă, de ce nu fac și eu? Sau ce fraier am fost că nu m-am băgat și eu la chestia asta? Sau ce fraier am fost că n-am acționat când a trebuit? Sau poate că nu m-am interesat de anumite aspecte pe care nu le-am știut. 8 de spade în poziție dreaptă. Se pare chiar dacă vedeți aceste lucruri sau poate nu le știți, da? Până la urmă veți deschide ochii, pentru că despre asta este vorba. Geamul nu trebuie să deschide ochii să cerceteze o chestiune care a crezut că, mă rog, este ok, nu trebuie să fac nimic, că ce mă bag eu aici. În iubire, dacă este vorba despre iubire sau despre o persoană în care ați avut încredere, iarăși mai sunt persoane în care ați avut foarte mare încredere, ori sunt din apropierea voastră, din familie, de la muncă, prieteni, de la școală, cine știe de unde. Dacă sunt din anturajul vostru aceste persoane, nu vă așteptați la aceste lucruri și o să rămâneți voi așa uimiți și să vă uitați și să spun, cum bă, ăsta face așa ceva? Și o să facă cineva care poate este ceva temporar la unii dintre voi, dar veți vedea și vă veți minuna de aceste lucruri. Și parcă nu veți putea face nimic și parcă o să spuneți, lasă-mă să facă, că nu mă interesează, nu mă bag aici. Sau puteți voi să faceți acest lucru altcuiva, să o luați pe dinaintea altcuiva, să obțineți un avantaj și cealaltă persoană o să se uite și o să spună, bă, care-i treaba? Și o să vă lasă să treceți înaintea lor. Turnul în poziție dreaptă, se pare că trebuie să se producă o schimbare de direcție. O schimbare de direcție pentru gemeni în care va trebui reclădit ceva aici care nu funcționează. Oare de ce nu funcționează această chestiune? Care voi nu v-ați preocupat foarte mult, vă veți trezi la realitate. Veți vedea pe cei din jurul vostru făcând anumite lucruri. Și voi parcă până acum nu v-ați uitat la aceste aspecte. Dar o să vă uitați de acum încolo. Aspecte noi pentru gemeni.
Vă spun, nici nu mai contează în ce domeniu al vieții voastre se întâmplă aceste lucruri. Aceste aspecte noi sunt menite să vă aducă vouă la cunoștință anumite chestii în viața voastră de care voi în viitor veți beneficia. Deci chiar dacă vor fi ușoare turbulențe în luna aceasta, vă va fi vouă bine în viitor aici. Sau poate anumite lucruri nu evoluează așa cum trebuie, va trebui să faceți o schimbare de direcție. 10 de spade, poziție dreaptă. Nu trebuie să vă speriați de aceste cărți, cei care știți tarotul, acum o să spune, vai, camizea, dar cine-i tras, dragă, aceste cărți? Nu le-am tras eu, le-am amestecat, au ieșit ele singure din tarot. Este vorba categoric despre o chestiune aici, care nu merge în acea direcție în care ați mers până acum. De ce vă spun acest lucru? Pentru că și chiar dacă ați văzut asta, voi n-ați crezut. Deci sunt foarte mulți oameni care vin și la tălmăciri personale și merg într-o direcție, știu că nu obțin nimic de acolo. Știu că acea persoană nu merită atenție și nu merită să ne străduim pentru ei. Știu că acest job nu este ceea ce trebuie și în continuare hrănesc această energie. Până când vine turnul și spune, gata, mă, oprește-te, nu mai hrăni această energie, că nu vezi că ți-ai pierdut toate șansele aici. Totul s-a pierdut. Ce mai vrei să mai faci în această chestiune? Deschide bine ochii. Asta se va întâmpla la voi. Deschideți bine ochii, să vedeți o treabă care efectiv nu merge absolut deloc și veți lua voi aici niște învățăminte pentru că trebuie să schimbați o direcție sau mai există și persoane în viața voastră în legătură cu o femeie. Dacă tu ești femeie, va trebui să renunți la cineva în care ai avut încredere. Dacă ești bărbat sau ești în altă zodie, poate să fie o femeie care te supără emoțional pe care trebuie să o lași în urmă, dar poate să fie și bărbat. Deci, indiferent că este bărbat sau femeie, o persoană în care ai avut încredere și o situație care a fost promițătoare și care te-ai bazat așa, orbește, ia uite-te, nici nu te uiți, te bazezi, orbește pe această chestiune și acea persoană nici nu se preocupă de anumite lucruri. Te lasă să crezi ceea ce vrei tu și să mergi înainte, bazându-te pe ei și observi că de fapt este o distrugere, o catastrofă aici și că nu ai niciun câștig. Atunci îți vei învăța tu lecția și mai departe ia să vedem ce va fi pentru tine. Asul de cupe. Ia uitați-vă ce frumos ne cade asul de cupe după această măreață catastrofă, da? Sau mică catastrofă pentru unii dintre voi, mai mare sau mai mică, cei care știți tarot. Vedeți aceste cărți într-o combinație pe care o putem interpreta aici, pierdere de timp, ceva care își bate joc, poate că nu sunteți voi, sper, această persoană, și în momentul în care persoana se trezește, apare asul de cupe. Ce se întâmplă? Odată ce învățați această lecție, o să vă fie foarte bine. Foarte bine. O trezire aici vedem. Poate voi trebuie să părăsiți pe cineva, fraților. Ia să vedem. Cine părăsește pe cine? La foarte puține persoane. Deci, încă o dată vă spun, scenariile sunt multiple, că nu aveți cu toții viața la fel. Și nu pot să vă spun la toți că vi se va întâmpla în luna august același lucru. Zodia Gemeni, că ar fi banal și stupid și n-ar fi adevărat. Dar văd un scenariu aici foarte interesant, și anume, într-o relație de iubire în care cineva parcă stă pe loc și nu mai avansează și a pierdut și pasiune și tot și a crezut foarte mult în această relație, va trebui să iasă din această relație pentru ca să găsească iubirea adevărată, să-și deschidă inima, pentru că inima deja este bombardată aici, nu mai suportă, nu mai vede direcția, nu mai vede ce se întâmplă. Deci acea persoană care va ieși din această relație care nu merge, fraților, deloc, se va elibera. Poate va trece așa printr-o ușoară dezamăgire, desnădejde, dar după care iese soarele, iată ce frumos, deschideți ochiul peste asul de cupe. Gemenii. Totul e bine când se termină cu bine, nu-i așa? Veți trece voi aici printr-o chestie. Dar nu trebuie să fie neapărat o relație amoroasă. Poate să fie un loc de muncă, un eșec, ceva care vă va deschide ochii ca să vă fie mai bine vouă pe viitor. În temerile voastre avem 4 de monede, cineva care trebuie să se protejeze, să se abțină, poate să fie și o investiție. Iată că mai văd încă un scenariu apare aici, în tălmăcirea gemelor, investițiile. Într-o casă, să nu investești într-o casă în această perioadă, ți se spune, că nu o să-ți placă că casa.
O să-ți placă, scuzați cacofonia, mai râdem, nu? Nu o să-ți placă casa dacă investești într-o casă mai bine, dar casa cu adevărat, cu siguranță să nu o cumperi luna asta. Bine, acum este o citire de tarot. Voi dacă aveți deja programat să cumpărați această casă, cumpărați-o. Schimbările de locuință, casele cumpărate, închiriate și mai vedem și anumite investiții nu merg în această lună, ceea ce v-ați propus aici. Cu siguranță casa nu. Vedem că trebuie să mai așteptați puțin până veți găsi ceva care vă place, poate spre sfârșitul lunii să găsiți ceva care o să vă placă, deci va trebui să treceți printr-un refuz ca să găsiți ceva care vă place. În dragoste, la muncă, într-o investiție, în orice domeniu doriți dumneavoastră în viața voastră, un refuz pentru ca să vă fie bine mai târziu. Și când trecem prin acest refuz, vai, catastrofă, turnul cu 10 de spade, ce se întâmplă? Uite ce se întâmplă, că iese soarele după aceea. Asta se întâmplă. Dacă tu nu deschizi ochii ca să vezi că această situație nu este benefică, o să te trezească destinul, nu așa? Și ne cade în temerile voastre aici, este poate o investiție sau o investiție emoțională, o investiție de efort, o investiție, un început al unor lucruri care trebuie să meargă așa, ca pe roate, nu merg. Stați deoparte, acolo sunt temerile voastre să vă protejați, a? Să vă consumați energia până se schimbă direcția și când găsiți ceea ce merge, să vedeți atunci că o să vă placă. În temerile voastre avem regele de monede. Cu siguranță investițiile nu sunt bune în această perioadă, mai ales investițiile mari. Dacă faci o investiție mică, mă rog, acum, nu la toată lumea, numai cei care și-au propus să facă ceva măreț în luna asta. Se spune, mai stai puțin până găsești ceva care trebuie spre sfârșitul lunii, poate. Nu te grăbi, cineva încearcă să obțină avantaj de la tine și tu nu vei vedea anumite lucruri. Regele de monede mai poate să fie un bărbat de la care o femeie, regina de cupe, răsturnată, da? Are anumite pretenții ca acest bărbat să se implice. E vorba de, știu, poate relații de iubire, căsătorite, lungă durată, nu se desparte acum cineva neapărat și pot să fie și despărțiți, poate temporar sau supărați. Și în relații de lungă durată și în relații de scurtă durată, acest bărbat care parcă stă pe loc, nu dorește să investească foarte mult financiar, emoțional, a făcut niște promisiuni care nu se țin de cuvânt, ar putea să facă mai mult, este în temerile voastre. Dacă voi sunteți acest bărbat, țineți bani în buzunar. Nu îi cheltuiți în luna asta. Vă spune camisei aici. De ce? Că așa au căzut cărțile. Împărăteasa răsturnată. Clar, între un bărbat și o femeie lucrurile nu merg, dar sunt neînțelegeri în care oamenii trebuie să se abțină, trebuie să deschidă bine ochii. Ceva este greșit, o abordare care a fost foarte, foarte greșită, care nu este constructivă. Se va renunța la ea. Mai este și o ceartă, mai văd, între un bărbat și o femeie, după care se iau și se iubesc. Sau poate că se uită în altă parte după iubire. O ceartă, văd, sigur, aici, în temerile voastre. O femeie nu este în apele sale, un bărbat parcă este ignorant și parcă face ce dorește, parcă să nu piardă ceva acest bărbat, mai ales dacă este vorba material aici. Dacă un bărbat pierde material, femeia o să se supere rău, dar până la urmă se împacă, parcă nu simt o despărțire radicală sau un eșec radical, deși o să simțiți așa voi o chestie aici, dar cu siguranță inima geamănului simte o eliberare. Se mai pot întâmpla și alte lucruri care să vă ducă într-o stare de șoc după care vă eliberați. Deci iată o eliberare care se produce printr-o pierdere la voi sau printr-o chestiune care nu vă așteptați la ea pentru că intervine mâna destinului, că nu se poate așa, rămâneți fără energie și unde ajungeți? Mentală, materială, poate să fie vorba și despre bani aici. Vom vedea în continuare abordările conștiente. Nu vă speriați atunci când mai cad și cărți care, cine știe, vă spun vă anumite lucruri. Lăsați tălmăcitoarea să facă tălmăcirea. Nu interpretați voi cărțile. Să-mi puneți comentarii. Vai, Camizea, ce cărți ne-ai scos, Camizea. Așa au căzut, fraților. Când nu le trag eu, în mod special, ați văzut cum ies cărțile. Dacă vă plac aceste tălmăciri, în care Camizea și atunci când ies cărți care ne sperie, întoarce tălmăcirea ca să înțelegeți
că din orice carte nefastă poate să iasă o binefacere. Chiar avem o binefacere. Avem asul de cupe la voi. Ce frumos! Știți ce înseamnă asul de cupe, da? Înseamnă o mare bucurie. Deschiderea ochilor pe iubire. Asta înseamnă. Și avem și treiul de spade răsturnat, care arată o vindecare emoțională care se va produce pentru voi. Vă plac aceste tălmăciri în care reușim să întoarcem lucrurile, să învățăm din ele, să ne fie de folos? Abonați-vă canalului Camizea 1100 de tălmăciri, lăsați un like de apreciere și puneți un comentariu. Dacă doriți citiri personale, mă puteți găsi pe linkul meu privat de Messenger pe care l-am pus în descrierea videoclipului de mai jos. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele. Linkul meu de Messenger vă duce la mine cu siguranță. Ofer citiri personale foarte detaliate, cu durată și până la 2 ore, față în față virtual, bineînțeles, și contra cost normal. Aici totul este gratis pe canalul de YouTube. Dacă doriți să faceți o donație, puteți face. Nu este obligatoriu. Cine mai face donații în ziua de azi și mai ales când vă cade turnul aici? O să spun ce să-i mai dau și donație la asta. Dar există butonul mulțumesc sau thanks de mai jos pentru donații. Haideți să vedem, dragii mei. Abordarea conștientă. Pentru gemeni avem asul de spade. Bineînțeles că vă veți trezi la realitate. Asul de spade reprezintă o alegere conștientă în care veți pune voi aici piciorul în prag foarte frumos și vedem cum poate că veți elimina chiar voi ceva din viața voastră care nu mai merge până să vină turnul, mâna destinului să vă spună, bă, ce faci că se cutremură pământul pe aici. O să spui, stai, bă, nu veni turnule, că elimin eu singur ceea ce mă deranjează din viața mea. Iată ce frumos vă veți trezi și tot ceea ce nu ați văzut într-o situație veți vedea. Asul de spade reprezintă o claritate mentală și puterea de a lua o decizie care vă va elibera inima și vă va scăpa aici de o tristețe sau de un eșec. Vă va scăpa această hotărâre de a reuși să o luați voi singurei. Și 9 de cupe, după aia cântați și dansați și mâncați și vă bucurați. Haideți mă, fraților, cei care mi-a spus aici comentarii negative, că v-a intrat cărți negative, uite ce frumos este. Până la sfârșitul lunii, știți ce o să faceți, gemenii? Vă băgați picioarele, știți cuvântul ăsta? Expresia românească, îmi bag picioarele, știți ce înseamnă? Că nu mă interesează, asta înseamnă. Deci nu o să vă mai intereseze de bunăstarea altora și de nimica. O să vă treziți emoțional voi, să vă bucurați de o chestiune și vă veți bucura, oameni buni, dar o să scăpați de cineva sau de ceva care eliminați voi, pentru că nu vă mai convine și că nu doriți să rămâneți voi în pierdere, eliminați acel lucru și ia uite ce frumos, geamănul se va bucura aici. Parcă vă vine să râdeți așa de unul singur până la sfârșitul lunii. Te vedeți, acum puneți comentarii pozitive, că v-am dat, a fost verdictul, este foarte frumos pentru gemeni. Și avem din nou 8 de spade v-a căzut de 2 ori, în care ceva nu ați văzut în această situație și acum o să râdeți voi, să faceți haz de necaz, uite ce fraier am fost că nu am văzut, dar acum văd și nu o să mai împese de anumite lucruri și toate obstacolele care sunt în fața mea, eu cred că le pot elimina singur. Nu trebuie să mai vină turnul și destinul să mi arate, că uite că le văd singur. Cel care veți vedea singur situația prin care treceți, veți râde voi singuri de această situație și o veți lămuri voi singuri. Probabil că nu o să mai stați, așa cum am spus de la început, de altfel, să vă mai consumați energia pentru alții. Iar investițiile, dacă este vorba de o casă, închiriere sau cumpărare, contract, ceva, o să vă uitați și o să vă prindeți de șmecheria care se pune aici și o să spuneți, ia uite-mă cum a vrut ăsta să mă fraierească, dar ce crede că eu nu văd? Să fie și în alt domeniu al vieții voastre cineva care încearcă să vă fraierească. Dacă voi vreți să fraieriți pe cineva, acolo o să-i fraieriți până la urmă și o să vă bucurați, o să râdeți. Dacă voi sunteți cei care o să îi fraieriți pe alții, că nu o să vă prindă. Păi dacă tu fraierești pe altul, ai grijă. Este posibil să nu te prinde, dar ăla o să fie rău pe care îl fraierești tu. Sper să nu fiți voi aceștia. Dacă sunt alții care vă fraieresc pe voi, aici voi o să vedeți. Aveți spada în mână și o să vedeți. Și o să râdeți. Uite ăsta ce prost mă crede. Hai să vedem, gemenii. Până la urmă,
Nu este o lună chiar așa rea, cum poate unii dintre voi credeți. Este o lună în care se întâmplă mai mult lucruri din ignoranță și pe care le veți prinde și de care veți râde și de care vă veți elibera. Tălmăcirea metafizică, Gemeni, ia să vedem acum că nu mai sunteți la mâna destinului, dragii mei. Rămâneți și urmăriți și această parte foarte importantă. Astăzi avem un subiect foarte mult cerut și anume cele mai profunde cuvinte care s-au rostit vreodată de către om. Te iubesc. Această expresie, ce se ascunde în spatele acestor cuvinte și care este modul în care ne pot duce în eroare, ne pot înșela aceste cuvinte. Foarte mulți dintre voi ați auzit aceste cuvinte și v-ați întrebat ce s-a întâmplat, domne. Mi-a spus că mă iubește și acum nu mă mai cunoaște. A fost iubire sau și-a bătut joc de mine? Se va mai întoarce această persoană sau nu? Chiar dacă nu treceți prin aceste lucruri, vom vorbi despre ce se ascunde în spatele cuvintelor te iubesc și ce înseamnă dragostea până la urmă. Este cel mai cerut subiect în citirile personale. Am văzut și pe alte canale se fac citiri. Mă iubește, nu mă iubește. Se trag 3 cărți ca să spună la soartă dacă te iubește sau nu. La Camizea lucrurile sunt mai complicate, bineînțeles că voi știți aceste lucruri și vom spune așa. Când omul spune te iubesc, voi face și citirea cu cărțile transparente pe această foaie, pe care voi arăta imaginile imediat. Dar omul când spune te iubesc, ce aude universul? Foarte interesant, pentru că aceste cuvinte sunt înșelătoare. Universul este detectorul de minciuni, cum v-am spus și îmi place să-l numesc într-un mod original. Am făcut acest nume. Detectorul de minciuni universal, ce vede când omul spune te iubesc. Este vibrația noastră. În spatele oricăror cuvinte se ascunde o intenție, o emoție pe care universul o vede. Ce înseamnă când un om îți spune te iubesc și după o perioadă spune ce băi, eu ți-am zis așa? Vai mă că e numai în capul tău. Nu mă minte, mă, nu i-am spus. Și pe cine am iubit, mă? Asta este inventează aici, că n-am iubit eu. Nu, n-a fost așa. Mă, nu e că nu m-a iubit. Omul când spune te iubesc, poate să spune te iubesc, adică, ce înseamnă asta? Te iubesc pentru că am nevoie de tine. Pentru că tu mi-aduci mie un beneficiu. Îmi faci mie anumite plăceri, poate erotice, da? Pe care eu mă bucur de aceste plăceri erotice, poate materiale, mă bucur de niște beneficii materiale, poate și știi ce alte beneficii mi-aduci tu mie, de care eu mă bucur foarte mult și te iubesc pentru acest lucru. Și în momentul în care mă cam satur de aceste bucurii, sau poate le găsesc în altă parte, mai frumoase, mai profunde și mai mărețe. Mă duc în altă parte să obțin aceste bucurii, normal că pe tine o să te las în urmă și o să te arunc la gunoi, pentru că nu mă mai interesezi. Și dacă ți-am spus că te iubesc și te-am iubit, într-adevăr te-am iubit pentru că m-am bucurat de toate aceste plăceri, acum iubesc pe altcineva și mă bucur de plăcere acolo și tu te întrebi ce s-a întâmplat, unde este iubirea pe care mi-a declarat-o, se mai întoarce această persoană, dar noi ne iubim, dar noi ne-am iubit, dar nouă ne-a fost bine împreună. Omul dorește să știe. Bineînțeles că trebuie să analizăm situația fiecăruia în parte ca să determinăm dacă este iubire adevărată sau dacă este iubire egoistă. Iubire temporară, nu-i așa? Cu toate acestea, o iubire odată înscrisă în dosarul akashic rămâne acolo permanent, pe vecie rămâne iubirea. Iubirea cu adevărat reprezintă o conexiune emoțională, dar uneori iubirea rămâne la stadiu incipient de conexiune erotică sau conexiune poate bazată pe anumite beneficii materiale. Poate omul se și plictisește uneori și n-are ce face. Se îndrăgostește și pe urmă se plictisește și de acea iubire. Găsește alta și alta și alta. Sunt oameni care le plac noutățile. La fel precum animalele în călduri. Se duce în căldură. Da? El atrage o anumită persoană, ne atrage aspectul fizic pentru că avem în noi instinctul acesta de perpetuare a speciei, de mulțire. Trebuie să lăsăm urmași pe acest pământ. Da? Trebuie să ne înmulțim între noi și se face prin legătura erotică. Te atrage cineva culoarea părului, culoarea pielii, statura. Intri în călduri, te iubesc, acela nemaipomenit, focos și orgasmic, după care s-a stins căldura și dispare pasiunea. Cine, eu te-am iubit eu pe tine? Să iei mă cuvinte în banca ta, ci de acum vii aici, ci pleacă de aici, bloc, îi dau bloc. Spune, nu? Acum e foarte ușor. Dăm bloc, gata, la iubire. Și se întâmplă oameni buni cu această iubire. Oare ce trebuie să învățăm despre iubire?
legătura emoțională, ce înseamnă iubirea. Oare partenerul tău care te-a trădat sau care te întrebi dacă te iubește sau te-a iubit, oare acest partener se interesează de bunăstarea ta? Te întreabă vreodată, ce pot eu să fac pentru tine? Cum pot eu să fac viața ta mai bună? Să te văd că crești, să te văd că înflorești, să te văd că ești fericit. Mai sunt cazuri în care omul spune, da mă, sunt aici pentru tine, vreau să-ți fac viața mai bună, vreau să fiu, să fac ceva, spune-mi ce să fac, sunt la dispoziția ta. Și celălalt spune, nu vreau nimic de la tine, stai deoparte că nu am nevoie de nimica. Dar cum că vreau să-l ajut, îl iubesc, nu pot să trăiesc pe această persoană, că este el sau că este ea. Îl iubesc la nebunie. Nu pot să trăiesc, băi, nu are sens viața mea față de această persoană, atât de mult îi iubesc. Și alte persoane spun, dar n-am nevoie de ajutorul tău și de dragostea ta. Păstrează distanța. Ce se întâmplă aici? Oare chiar iubești pe cealaltă persoană? Sau poate este iarăși o iubire egoistă, în care nu respecti decizia celuilalt de a păstra distanța. Dacă iubești pe cineva și ții cu tot din adinsul să te bagi în viața acelei persoane, să atragi pe acea persoană, să vină înapoi, acea persoană nu dorește și tu iubești pe această persoană, trebuie să îi accepti aceste hotărâri, să te bucuri de bucuria celuilalt. Eu vreau binele. Dacă cealaltă persoană nu vrea binele tău, înseamnă că nu are nevoie de binele tău. Și atunci tu va trebui să accepti acest lucru. Nu înseamnă că nu mai iubești pe acea persoană. Dar dacă cu disperare încerci să convingi, să manipulezi pe cineva să vină în viața ta, aceea nu este iubire, aceea este nevoie disperată. Iar nevoia disperată nu înseamnă iubire. Haideți să vedem, trebuie bineînțeles analizată situația fiecărei persoane în parte și fiecare relație în amănunt, karmic trebuie analizat, dar în mod general ce trebuie geamanul să înțeleagă despre iubire în această perioadă? Mentalul vostru, ia să vedem, despre iubire, mentalul vostru. Avem pajul de monede. Este vorba despre persoanele care vă oferă o prietenie, o șansă, o prietenie adevărată. Nu trebuie să avem pretenții de la celălalt decât să apreciem ceea ce acea persoană ne aduce în iubire. O prietenie, o iubire nu trebuie să fie neapărat erotică. Geamanul trebuie să învețe să aprecieze iubirea la toate nivelurile. Iubirea unui copil, iubirea unui vecin, a unui bătrân, a unui om de pe stradă. Apreciem sentimentul de iubire pe calea pe care vine acest sentiment de la oricine. Trebuie mentalul vostru să aprecieze bunăvoința oamenilor pe lângă voi ca să învățați iubirea să o atrageți. Avem cei doi dragoni. Există persoane care emoțional aici vă aduc o mare, mare energie vouă și poate că nu i-ați apreciat destul. Sunt persoane care sunt acolo pentru voi atunci când aveți nevoie și fac ceea ce trebuie. Poate nu sunt gesturi mărețe, dar poate datorită acestor persoane voi ați primit o energie fabuloasă. La un moment dat este un frate, un copil, poate să fie un copil, este un părinte, este un prieten. Cine este prietenul vostru care v-a fost alături, emoțional la nevoie, care v-a iertat întotdeauna și care este pentru voi prezent, poate nu numai fizic, dar și fizic în viața voastră, cu un ajutor cât de mic? Cine este acea persoană? Apreciați acea persoană și mulțumiți-i. Fiecare la voi va fi o altă persoană, nu trebuie să fie un partener amoros neapărat. Categoric, apreciați această persoană, mergeți și de câte ori aveți ocazia să fiți în preajma acestei persoane, veți face schimb de energie. Deci iată cum vine la voi energia. Nu vine neapărat prin cel care ești disperat să vină, să-mi aducă iubirea, spune omul. Vai de mine, sunt singur, să vină cineva, Doamne, să-mi aducă iubirea. Dar uite-te la persoanele din jurul tău mai întâi, mental, apreciază pe cine este acolo cu iubire de orice natură și de orice nivel și vei face schimb de energie și atunci te vei simți tu mult, mult, mult mai echilibrat și vei fi pe picioarele tale și vei fi stabil ca să atragi pe cineva în viața ta, nu care să aducă iubirea, cu care să faci schimb de iubire și cu care să poți construi ceva. Iată ce frumos avem pentru gemeni. Mentalul tău trebuie să aprecieze pe oricine în viața ta care vine cu o faptă frumoasă, de la care tu obții un beneficiu și o mare energie și vei atrage un partener cu care vei construi ceva. Ce frumos! Dar
trebuie să începem prin aprecierea persoanelor din viața noastră, cei care deja sunt prezenți. Inima geamănului, ce trebuie să învețe despre iubire în această perioadă, ne cade chiar inima. Mai există niște reziduri de energie negativă în inima voastră, se vede aici, care trebuie aduse la lumină. Cu siguranță în luna asta o să aduceți la lumină, că am văzut asul de cupe în energia voastră generală. Iar au de-a face aceste energii cu alte persoane care vedem că v-au oferit ceva și pe care nu i-ați apreciat. Deci este o chestiune de apreciere pe care trebuie să o faceți aici. Nu cei care vă rănesc, nu cei care v-au părăsit, poate și cei care v-au părăsit, dar în momentul în care ați fost cu ei și v-a fost bine și a existat acel te iubesc, din egoism, din erotism, din ce a fost el și v-a fost bine și v-ați bucurat. Și după aia se termină relația și se naște în inima noastră invidia, răutatea. Unul spune, bă, nu pot să-l iert, bă, ce mi-a făcut, mă, în ce hal să fie, să facă, să dreagă. Dar când ați fost împreună, ați fost fericiți, iertați și eliberați-vă de aceste energii negative. Că iubirea uneori are picioare scurte, nu durează, este pe moment, după care a plecat, s-a dus, nu mai e. Trebuie să pierdem și să găsim iubirea în permanență. Se pare că geamănul va trebui să facă o iertare. Cineva care ți-a oferit ceva la un moment dat și nu ai apreciat și ai o energie negativă față de acea persoană, o gelozie, o tristețe poate sau poate nu ți-a convenit. Mai sunt și persoane care ne iubesc pe noi și nu ne plac. Sunt oameni care vine un coleg de serviciu, un coleg de școală care se ținea după tine, un vecin, și pe ce e prostul ăsta, uite că nu poți să scap de el. Ăla poate te iubește, stai mă puțin că nu e prost. Ia vedeți cine este acea persoană care la un moment dat v-a făcut o ofertă și l-ați văzut negru în fața voastră. Iertați-i, pentru că aveți un rezidu de energie negativă din cauza asta în inima voastră. Vedeți într-o lumină pozitivă. Clar, categoric, îmblânziți-vă, fraților. Cineva aici pe care parcă vă vine să-l mușcați. Așa, ca un câine care se duce și îl mușcă pe ăla. Păi cine sunteți supărați? Vedeți în acea persoană o faptă pozitivă pe care au făcut-o pentru voi la un moment dat ca să vă eliberați energia negativă, să vă crească energia pozitivă în inima voastră, să atrageți iubirea. Iată inima. Personajul care v-a făcut o ofertă, aici vedem, și pe care n-ați înțeles-o. Poate n-ați înțeles-o, poate n-ați acceptat-o că n-ați înțeles-o. Și avem aici pisica blândă care pune capul pe mâna acestei persoane. Deci va trebui să vă îmblânziți și să iertați, poate să vedeți pe cineva așa. Bă, uite că nu mai sunt supărat pe tine, mulțumesc pentru ce ai făcut pentru mine, sau bă, ăla care nu puteam să-l supăr, uite că nu era așa o persoană rea. Deci poate este doar ceva minor care inima voastră încă mai păstrează așa o chestie acolo și n-are loc iubirea să intre. Ce ne spun ghizii spiritual pentru gemeni în această perioadă despre iubire, copacul vieții, mamă, familia voastră lumească, ce este cu familia voastră lumească? Încă o dată vedem cineva care aici, familie lumească, poate să fie și rudă, poate să fie și de lângă casă, de pe pământul natal, dacă sunteți în străinătate, de aceeași naționalitate cu voi, care v-a oferit iubire. Față în față, nu pe online, dragii mei. Este o persoană care vine pe pământ, așa, face pași pe pământ și vă oferă iubirea. Sau poate este cineva din familia voastră care v-a iubit foarte mult. Ce-i cu această persoană? Din copilărie, de lângă casă, din familie. Nu trebuie să fie erotic neapărat. Trebuie să fie cu o cupă de iubire. Frate, soră, mamă, cine știe cine. Ce-i cu această persoană? Din familia voastră sau de lângă casă. Wow! Oameni buni, cei care sunteți nemulțumiți de neamul vostru. În neamul meu, wow, ce blesteme moștenesc acolo în neamul meu. Nu moștenești niciun blestem. Uită-te la valorile pe care le-ai primit și dragostea pe care ai primit-o în neamul tău. De la cine? De la oricine. Și mulțumește zi și noapte pentru ceea ce ai primit de la neamul tău. Dacă ești orfan și n-ai pe nimeni, te-ai născut sărac și abandonat, mulțumește că ai venit pe lume. Că nu poți să știi tu ce a fost în sufletul părinților tăi, înainte să te aducă. Asta în cazuri speciale, dacă sunteți orfani.
dar nu să fiți orfani acum, nu? Majoritatea dintre voi probabil că aveți o familie lumească și că aveți persoane în familia voastră lumească care v-au oferit atât cât au putut. Sau poate este o iubire, o fostă căsătorie, cineva cu care ați dorit să faceți casă și familie, care v-a oferit atât cât a putut. Poate n-ați fost prea mulțumiți de aceste lucruri. Ridicați în slavă pe aceștia care v-au oferit ce v-a oferit, da? Fiecare v-a oferit ceva. Și în destinul vostru se va naște un ciclu karmic al aprecierii, care vă va atrage abundență și dragoste. Deci cred că este vorba ori despre o iertare la geamăn karmic aici, vorbind despre o iertare, despre o apreciere a cuiva care nu l-ați apreciat sau care l-ați privit într-o lumină negativă. Cum se face ritualul de apreciere? Spui în sufletul tău și în inima ta, uite mă, stai puțin, că această persoană n-a fost chiar așa de rea sau că n-a putut să facă mai mult. Sau că pe lângă lucrurile rele mi-a făcut și lucruri bune. Și în momentul în care înțelegeți și inima voastră acceptă acest lucru, vă eliberați din ciclu karmic al neîmplinirilor și văd că vine peste voi și dragostea și banii. Frumos ar fi. Este foarte simplu. Omul zice, dar cum să fac? Este inima ta, trebuie să accepte. Avem aici neamul pământesc, cineva care a venit cu iubire sau care v-a oferit ceva și iată ce frumos, dacă apreciați sentimentele și iubirea celor din jurul vostru și lucrurile materiale, veți intra într-un ciclu karmic al iubirii și abundenței. Aceasta a fost tălmăcirea pentru geamăn. Dacă v-a plăcut, lăsați-mi în comentariu că ați urmărit până la sfârșit ca să mă bucur de acest lucru. La revedere!